Jerry se întorc după pauză. E felul în care vorbește cu ele. Eu, Johnny, tu, puicuță. E felul în care se mișcă. Cred că m-am îndrăgostit. Și se comportă. Haideți, scutură-te ca un polaroid! E felul în care îngrijește copiii. Wow, mama! Sau poate e fizicul și părul. Vezi cum stai. Deci, Marina... Te rog! Ce-l face pe Johnny Bravo să creadă că e irezistibil femeilor? E un lucru rău, nici nu vreau să fie bine. Marea enigmă continuă în noi episoade din Johnny Bravo, începând de luni la 5, doar la Cartoon Network. Acesta e Robin, liderul tinerilor titani. Titani, la atac! Să aperi pământul e partea ușoară. Dacă vrei într-adevăr o misiune serioasă, încearcă să trăiești într-un tem uriaș cu 4 leneși. Ei n-ar rezista fără calitățile lui de lider. Nici nu știu ce cauți în echipa asta! Nici eu nu știu! Am plecat! Tinerii Titani, un nou serial în curând la Tsunami. Țineți-vă bine și nu vă lăsați, e maratonul Tom și Jerry.